Acesta este primul episod din miniseria de podcasturi cu supereroi. Eu sunt Eli și vorbesc foarte mult și mi-am dat eu seama că vorbitul ăsta foarte mult poate să fie și cu sens. Am creat un canal de YouTube care se cheamă Eli Vorbește. Te ajut să vorbești cu impact despre cauza, afacerea sau visul tău. Deci să ne influențăm oamenii în bine, să facă și bine la rândul lor, pentru că mi-e place să zic că facerea de bine te ajută și pe tine. Deși poporul român ar putea să spună alte lucruri, mai ales când ești la început de carieră, mi se pare că te ajută super mult să faci voluntariat, mai ales când nu știi încotro și oamenii spun cum să fac experiență, că n-am experiență. Voluntariat. Eli, spune-ne, te rog, câți ani ai? Și cum o zi din viața unui om la vârsta ta? Anul acesta voi face 30 de ani și în momentul în care spun asta cu voce tare, mereu mă mir și zic, cum adică? Viața mea a fost așa, cu multe ups and downs, am pornit de la... Eu sunt bună la mate, cum ziceam, și atunci am văzut automatică și calculatoare, pentru că era așa drumul ăsta, programare, bani, chestii, părinții tot mă împingeau în direcția asta. Dar toată viața mea mi-a plăcut zona de comunicare. Și atunci, dacă ne mai ascultă oameni care, nu știu, sunt împinși poate de societate într-o direcție, asta nu e capătul lumii. Adică mulți dintre noi la 19 ani nu știm ce facultate vrem să urmăm, dar tot timpul când eram în facultate făceam voluntariat într-un ONG din facultate ca PR. Tot timpul la facultate când aveam proiecte în echipă, era așa un băiat sau o fată mai pasionată și eu eram mai care prezenta proiectul și mereu am note mari pe chestia asta, că știam exact ce să punctez. Și acum sunt full doar în zona de comunicare. Asta înseamnă că prin proiectul meu Eli Vorbește, totodată am colaborat cu branduri, ca orice influencer de fapte bune și mă bucur că sunt din ce în ce mai multe companii care se duc în direcția de sustenabilitate. Mai partea de public speaking, în care încurajez oamenii să vorbească, să își dea seama care este de fapt vocea lor autentică. Și apoi mai este zona asta în care încerc și eu să ajut ONG-uri cât de mult pot. Care a fost drumul până aici, că nu ai fost... din facultate, influencer de fapte bune, nu aveai această activitate foarte dinamică de atunci. Eu nici nu știam ce e online, adică mă înțelegi? Cred că mulți dintre noi avem momentul în viață în care poate ai bifat niște lucruri pe care tu le credeai, nu știu, necesare până la o anumită vârstă și la un moment dat ești now what? Știi? Ce ar trebui să fac mai departe? Mi s-a părut așa, unde stă lumea? Pe YouTube, bun, deci eu mă filmez acum pe YouTube și vreau să zic că, Doamne, Eli, ce minunată ești tu, că ne-ai învățat acum cum să donăm zânge și cum să strângem pachetele pentru copilași, știi? Dar n-a fost chiar așa, mă duceam undeva la 3 săptămâni și aveam 100 de vizualizări și era super frustrant, super frustrant, când cumpărasem cameră mai bună, luam, nu știu, tutoriale de Adobe Premiere de pe YouTube, habar n-am, mă duceam, căutam tot felul de subiecte, mai convingeam un prieten să vină după mine, să apese pe buton la cameră, că nu mă vedeam, complicat rău. Și m-am frustrat foarte mult și atunci m-a salvat o mentoră de-a mea, Monica Jitariu, că ținea atunci niște curse de social media și m-am dus și m-am învățat și mi-a zis ce ți se pare ție important, tu, Eli, că ai fost acolo și ai intervievat și așa, nu înseamnă neapărat că este important pentru ăla care te privește. Cine e ăla care te privește? Opa, persoană! Care e clientul țintă? Și am început să învăț așa lucrurile, că nu poți să vorbești pentru toată lumea, trebuie să vorbești cu niște oameni, la ce glume râd ei, în ce fel își exprimă problemele, pe ce platformă stau, așa am mutat pe Instagram. A fost greu, a fost foarte greu, mai ales din categoria de comparații. Pentru că odată cu mine în 2017-2018 a pornit multă lume. Și tot timpul a fost o voce așa care îmi spunea, bă, dar de ce nu sunt și eu mai amuzantă să fac entertainment ca Shelly? Sau mie de ce nu-mi place așa să călătoresc sau să mă îmbrac frumos ca Andreea Balaban? Chestia asta pe mine m-a rupt în două. Adică te uiți, da, eu n-am de la, da, eu n-am de la, da, eu nu sunt un oraș ca X, da, eu nu știu să mă îmbrac ca Y, da, eu nu știu să spun glume ca Z. Când de fapt trebuie să te uiți la tine. Și am avut așa foarte multă terapie și foarte multe introspecții și foarte multe cărți care m-au ajutat să-mi dau seama. Asta e un pic. Eu ce plusuri am? Eu știu să conectez oameni, că asta am făcut eu. În voluntariat am cunoscut foarte mulți oameni buni. Deci aș putea să creez o comunitate. Am început să învăț plusurile foarte bine. Că nu știu eu să mă pricep la modă, că trebuie să iau un curs de automachiaj, că nu știu să mă machiez. Astea sunt detalii. Eu încă am asta cu ce să spună lumea. E mai bine decât acum 5 ani când m-am apucat, pentru că îmi dau seama eu de valoarea mea și că nu trebuie să-mi o iau doar din online. Dar sunt momente în care vreau să postez ceva și chestia aia. Ce să zică lumea?
Eu zic că lumea. Cunosc foarte bine patternul ăsta, că și eu îl trăiesc în fiecare zi și sună așa ca o provocare de care ne tot împiedicăm și nu ne lasă să Ne facem blochează. treaba bine. Efectiv ne blochează. Ne taie orice. Bă, da, ce-ar fi? Hai să întreb cum trecem peste, dincolo de asta, a ne vedea cine suntem și nu știu ce, pentru că tu ai zis că faci terapie și că asta te ajută. Cum e procesul? Cum știi că la un moment dat o să fie mai bine? Nu cred că pot să zic eu ceva să te ajute acum. Cred că așa, în general, poți să citești despre simptome, despre cum nu ne mai poți concentra, cum să iei o pauză, dar până te dai tu capul de pereți, nu o să înțelegi. Așa cred că se întâmplă și în lupta asta cu terapia și să te autocunoști, de fapt, că până să ajung eu să am și bani, la urmă, să-mi permit să merg la terapie, că și asta nu e de adevăr, ce să zic. Când eram eu în liceu, dacă îi spuneam lui mama să-mi dea bani de terapie, cred că mă trimitea dincolo, știi, ce să faci? Dar a contat super mult atunci că am înțeles cât de mult contează oamenii din jurul meu. Eram niște oameni care, în momentul în care eu eram jos, știau ceva să-mi spună și să mă ridice. În momentul în care ele erau jos, știam eu să fiu acolo pentru ele să le ascult. Faptul că ce-ți spuneam eu ție astăzi nu trecea mai departe de camera asta. Și astea au fost niște principii sănătoase pe care după aia le-am reportat, să zic, și mai departe. Sunt foarte multe cărți care te ajută să te descoperi. Recomand orice de la Brené Brown. Este o doamnă care vorbește despre vulnerabilitate și rușine și despre cum în momentul în care tu te expui exact așa cum ești, nu mai are nimeni ce să-ți spună. Pur și simplu. This is who I am. Și un proces care durează ani de zile. Mi-a plăcut, cum a zis cineva, traducerea asta mersului la terapie, un fel de manual de lucru cu propria persoană. Adică în momentul în care pornesc o zi și sunt, mamă, ce zi proastă. Încep și mă întreb, de ce e o zi proastă? E ceva tehnic, n-am dormit, n-am mâncat, le repar. Sau am un gând care nu îmi dă pace. Ce se întâmplă? Nu o să fiu în stare să lansez proiectul ăsta. Ia să vedem, de unde vine asta de fapt? Păi știi că în proiectul ăsta lucrez cu o doamnă care e mentora mea și nu vreau să o dezamăgesc. Ia să vedem, cum aș putea să nu fac să dezamăgesc? Păi uite, ce se așteaptă de la mine, ce vreau eu de la proiectul ăsta? Și intervine așa o discuție tu cu tine de la ceva care e gen... Deci concluzia asta e să mergi la terapie sau să citești sau să vorbești cu oameni aproape ție ca să dai seama cu adevărat cine ești tu prin întrebări. Mulți dintre noi avem o reticență în a cere ajutor. Care e mult mai ușor să-l oferi. Da, și nesolicitat. Chiar, mai ales. Baba care nu vrea să treacă strada? Da. Cum ai făcut față acestei provocări de a cere ajutor? Cred că am furat o lecție de la terapeuta mea care mi-a zis că există 3 feluri de treabă. Treaba mea, treaba ta și treaba lui Doamne, sau în ce crede toată lumea. Și atunci am încercat să văd așa un pic, care e partea mea de acțiune? Ce știu eu să fac? Și treaba lui Doamne care știe el mai multe lucruri decât știu eu, care văd așa doar o părticică din tot puzzle-ul. Și la fel aplic și când am eu nevoie de ajutor, îmi dau seama, bun, deci trebuie să update site-ul, bun, ce știu eu să fac? Păi știu eu să scriu texte, știu să mă joc în Canva, să-mi fac niște poze, niște lucruri, dar nu mă apuc acum să fac eu site-ul de la zero, că nu mă pricep, nici nu știu cum se conectează, cum nu știu, bun. Unde pot să cer ajutor? Știi? Și atunci îmi dau seama că dacă nu fac pasul ăsta, o să rămân blocată și nu o să mai ajung să-mi fac tot ceea ce am eu de făcut. Tot timpul chestia asta că trebuie să fim noi supereroi, nu? Da. Să ne uităm la filme și vedem acei supereroi perfecți, minunați. Părul le stă bine, sunt duși la sală. Uite, acum mă gândesc, nu prea am supereroi care nu sunt duși la sală. Poate ar trebui să fie body positive. Așa. Dar eu mi-am mai mult din filmele astea că superputerea lui este să zboare, superputerea lui este să înoate, superputerea lui este să scuipe flăcări. Care este superputerea mea? Cum am fost eu să mă duc la automatică și calculatoare, să-mi dau seama că nu vreau să progresez în asta după aia, în timp ce toți prietenii mei asta făceau și toată lumea era, pe cum programatorii primesc bani? Păi ceva greșit cu tine, sigur ceva greșit, cum să renunță? Și atunci trebuie să duci aminte, stai un pic că e viața mea, ce e important pentru mine? Întrebarea asta mi se pare, apropo de întrebări, cea mai tare. Ce e important pentru mine acum? Mine și acum, 2 cuvinte foarte importante. Ce e important pentru mine acum, ca să merg mai departe. Aș vrea să-ți întreb dacă ai simțit vreodată să renunți și ce te-a pornit să mergi mai departe, ce te-a ținut motoarele activate. Oamenii din jurul meu, mereu am avut această superputere să-mi atrag oamenii în jurul meu mișto, dar să-i și exclud pe cei care mă seacă de energie. Când sunt în groapa Marianei la care și sunt, nu e butonul delete, nu mai vreau.
oamenii din jurul meu mă scot de acolo. Îmi spusese cineva că gândește-te că acum 5 ani să trăiești viața pe care o ai acum era un vis. Nu cred că se întâmplă, ți se pare cum ce. Și de multe ori supraestimăm ce se întâmplă într-un an și subestimăm ce putem să facem în 3, în 5. Ne place repede. Din punct de vedere comercial am fost la o conferință despre social media și se spunea că toate brandurile caută autenticitate și autenticitatea costă. Și pentru mine era, cum e că să fii tu, e ușor? Nu. Că de multe ori lumea spune, fii tu, și la o întâlnire, doar fii tu, știi, mă, emoțiile ajung, dar fii tu, dar cum ești tu de fapt? Și acolo începe căutarea. Da, cred că ne e foarte greu să ne uităm la noi și să ne dăm seama cine suntem. Ce e important pentru mine? Asta e întrebarea cu care vreau să pregătesc oamenii de la acest interviu. Ce e important pentru mine acum? Și să fac asta.